La mine, mă, oameni, nu știu dacă știați, dar mie îmi place să mănânc picant. Și îmi place curry-ul în special. Numai că eu am o problemă, că gen, încep să mănânci picant și încep să mănânci picant și după aia încep să faci prostii. Adică ce înseamnă prostii? Îți iei praf de ardei. Gen, ăsta se numește Jigsaw. Cât e scovile avea? 400.000 sau ceva. 400.000. Bun, și eu acum o să încerc să mănânc. Eu o să plâng 100% și îmbrăcat ca un pușcăriaș, să sperăm că până la final nu o să mor. Lapte n-avem, enjoy, ce să zic. Cred că nu ți-ai băgat furculița în praf și acum ai dai pe castraveți. Bă. Dacă acum plâng, eu nu plâng, vi se pare vouă. E data asta v-au pus în dușmănie, să simte. Problema e lovit că am slăbit la toleranță, tată.